Salutare, uite varianta de șurub M8. Da? Scoatem cilindrul afară. Motorul clientului, deci nu e motorul meu, ca să nu mă fac eu de râs. Da, e motorul ăla foarte bun, în ghilimele. Dar toate vin cu M6, da, știi. Dai șurubul afară, scoți cilindrul, burghiu de 6,5, gaură, minim 2 tarozi, treci cu primul, bași pe al doilea. Eu am unul făcut special cu cap drept ca să pot să mă duc adânc până la capăt, să filetez toată lungimea portantă, că dacă îl lași întreg tarodul, nu se filetează până la capăt, asta știi. Deci trebuie să faci un tarot special, unul din ei să-l faci drept ca să poți să filetezi la final cu el până la capăt. M8 și nu mai are moarte. Mastic termic și sănătate.